Mersul lumii din vremea noastră și situația aceasta numită pandemie, unii o numesc pandalie, situația aceasta a împărțit omenirea în două clase distincte, pe lângă alte diverse variante. Unii oameni au devenit astenici, au devenit nervoși, au devenit înspăimântați, iar alții au devenit indiferenți, au înghețat, au intrat într-un fel de negare a stării de lucruri prezente. Și starea aceasta nu se manifestă doar în domeniul acestei molime care a lovit pământul nostru, ci ea se manifestă cu totul aparte și pregnant în domeniul vieții noastre duhovnicești. Trăim sub această tensiune și specific tensiunea dintre chemarea cuvântului lui Dumnezeu și calitatea vieții noastre. Fiți sfinți căci eu sunt sfânt, și privind la viața noastră, nimic bun nu locuiește în mine, spune Pavel, și întreabă Iov, atunci cum poate să iasă un lucru curat dintr-un lucru necurat? Lucrul acesta produce tensiune și de înțelegerea lui depinde calitatea gândirii noastre, calitatea vieții noastre de familie, de biserică, de societate și așa mai departe. Astăzi vom explora prin harul lui Dumnezeu rețeta pe care o oferă acela care a dat naștere sufletelor noastre, mijloacele de care suntem chemați să ne folosim și prin care suntem chemați să trăim, ca să putem avea o viață cu adevărat binecuvântată în toate aspectele ei. Cea mai grea misiune care a fost încredințată lui David a fost aceea pe care i-a oferit-o Achish, împăratul Gatului. Ei spune în versetul 2 din capitolul 28 din 1 Samuel, de aceea te voi pune păzitorul capului meu în tot timpul, totdeauna. Păzitorul capului meu, spune Achish, împăratul. Când am citit cuvintele acestea, ele au răsunat, au vibrat în ființa mea într-un fel cu totul aparte. Și am zis, Doamne, omul acesta a văzut cât de curajos și de brav era David și a încredințat paza vieții lui, practic. Păzitorul capului meu însemna păzitorul vieții împăratului. Pentru totdeauna, îi spune Achish. Și am spus, Doamne, eu nu ți-am încredințat ție slujba aceasta. Eu te-am consultat pe tine, te-am întrebat, am mers împreună, am vorbit, dar nu ți-am spus niciodată lucrul acesta că tu trebuie să fii păzitorul capului meu, adică al minții mele, al gândirii, al simțirii mele, pe totdeauna. Nu am rostit în aceste cuvinte, poate că am dorit în sufletul meu, dar nu am folosit chiar aceste cuvinte pe care le găsim aici în 1 Samuel, capitolul 28 cu 2. Așa că să începem studiul nostru de astăzi cu o mică rugăciune care este deosebit de însemnată în obiectivul ei. Doamne, Tatăl nostru, așa după cum omul acesta a pus pe David să fie păzitorul capului lui pe totdeauna, așa te chemăm noi pe tine, ca tu să fii păzitorul sufletului nostru, al gândirii noastre, al simțirii noastre, a tot ceea ce se întâmplă în ființa noastră, tu să fii păzitorul minții și sufletului nostru pe totdeauna și în timpul predării acesteia. Amin. În epistola către Efeseni ne întâlnim cu o formă de tensiune. Ni se spune în termeni foarte clari, în versetul 9, nu prin fapte ca să nu se laude nimeni, deci este clar, nu prin fapte, dar în versetul 10 ne se spune nu prin fapte, dar pentru fapte, căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Nu prin fapte, dar pentru fapte. Este acesta principiul care se aplică la relația dintre noi și Dumnezeu, la împreuna noastră locuire, la umblarea noastră pe pământ cu Dumnezeu, nu prin fapte, dar pentru fapte. Aș vrea să urmărim tensiunea aceasta sfântă în dezvoltarea ei și în aplicarea ei în diverse instanțe din viața și ființa noastră. Într-adevăr, sunt cunoscute astăzi, există statistici, s-a spus ce procent dintre oamenii care au căutat și au urmărit acest nivel de sfințire pe care îl prezintă Biblia,
ce procent dintre ei au ajuns s-au îmbolnăvit cumva, boli mentale în general, psihice, sociale, datorită acestui lucru, datorită înălțimii ștachetei, fiți sfinți căci eu sunt sfânt, și datorită vieții noastre, datorită chemării noastre și condiției noastre. Văd în mine altă lege, nu văd nimic bun în mine, spune Pavel pe de altă parte, și în același timp sunt chemat să trăiesc o viață ca viața lui Dumnezeu. Mi-a căzut în mână, am cumpărat o carte nu de mult timp, care se numește The Passage to San Cristobal of A.H. Adolf Hitler. Este scrisă de George Steiner, un scriitor evreu, care imaginează un grup de vânători din aceștia de naziști, tineri evrei, care pleacă în junglă, în Sud-America, și acolo găsesc pe bătrânul acesta liniștit și cu minte, care era Adolf Hitler, care de fapt zice el în novela aceasta, nu a murit acolo, ci a trecut, a mers în America de Sud. Și acum ei îl iau din junglă de acolo, creează scenariul acesta, să-l transporte și să-l ducă în Israel ca să fie judecat acolo. Și pe drum este imaginată o discuție permanentă cu Adolf Hitler, și răspunsurile pe care le dă acesta și raționamentele pentru ceea ce s-a întâmplat în timpul războiului și în mod deosebit pentru Holocaust, sunt puțin spus tulburătoare. În partea finală a cărții se creează un scenariu în care lui se dă cuvântul și el ține unul din acele discursuri pe care nu le-a ținut niciodată în viață, dar care seamănă foarte mult cu maniera lui de a se adresa oamenilor, și în acest discurs explică el de ce a făcut ce a făcut și explică el ce înseamnă ce a făcut el în comparație și prin contrast cu ceea ce a făcut Stalin sau Mao sau după aceea. E foarte complex, dar mă voi opri numai asupra unui singur punct din acest discurs imaginar. În discursul acesta, el spune că a avut 3 motive pentru care a încercat să distrugă complet, să șteargă complet rasa iudaică de pe pământ. Pentru că, spune el, trebuie să existe o soluție și trebuie să fie o soluție finală. Cu alte cuvinte, era exterminarea. Și spune el, cele 3 motive sunt următoarele. Unul este Sinaiul, celălalt este Golgota și al 3-lea este Marx. Aceste 3 puncte care sunt legate între ele, se dezvoltă unul din altul. Nu doresc să intru prea mult în scenariu acesta. Dacă puteți să găsiți cartea, The Passage to San Cristobal of A.H. by George Steiner. Vreau să spun însă că punctul de acuzație al lui sau justificarea a ceea ce a făcut este ura lui nelimitată împotriva lui Dumnezeu, care este un chin și o tortură pentru conștiința omului. Și el acuză națiunea iudaică: voi nu sunteți, așa cum a spus Nietzsche, ucigașii lui Dumnezeu. Voi sunteți creatorii lui Dumnezeu, ceea ce este mult mai grav decât a fi ucigașii lui Dumnezeu. Și punctul acesta atât de nevralgic, atât de dureros în tratarea lui de către omul acesta, apăsarea conștiinței, mustrarea de conștiință, supunerea ființei umane înaintea unui ideal imposibil de atins, care creează astenie și nebunie și așa mai departe. Acesta este de fapt mobilul la tot ceea ce el a făcut. Înseamnă că Churchill, când a ținut acel discurs cu privire la bătălia pentru Britania, the Battle of Britain, el a spus așa: de rezultatul acestei bătălii depinde soarta creștinătății, a credinței în Dumnezeu. Mulți oameni s-au și întâlnit după aceea, au avut colocvii. Ce sens a avut lucrul acesta să spună că noi, bătălia Britaniei, the Battle of Britain, a fost legată de Dumnezeu, a fost legată de credința în Dumnezeu, a fost legată de creștinătate, credința în Hristos. Și când George Steiner scrie cartea aceasta, el explică: așa este. Omul acesta nu a luptat, Hitler, nu a luptat împotriva unei națiuni de fapt, ci el a luptat împotriva gândului sau ideii de Dumnezeu, care pentru conștiința lui
Era un chin necurmat. Este cumva pentru tine chemarea la o viață de sfințire, orice invitație pe care o are cuvântul lui Dumnezeu în care spune că inima trebuie să fie curată, cugetul nostru trebuie să fie curat, trebuie să fim niște oameni liberi de ură. Și dincolo de orice absurdul acesta considerat de oameni absurd, al iubirii vrăjmașului, sunt aceste lucruri pentru tine un fel de chin sufletesc? Sunt acestea pentru tine o continuă frustrare? Chemarea la o viață de sfințire este o continuă frustrare pentru tine, simți că nu ai libertate, că ești subjugat unui ideal prea înalt și nerealist, cu alte cuvinte. Te întreb lucrul acesta pentru că la baza părăsirii credinței în Dumnezeu și a credinței creștine în particular, stă tocmai această tensiune. Sunt oameni care s-au revoltat literalmente împotriva acestei prezențe a lui Dumnezeu în conștiință, care pare a fi pentru un om o permanentă amenințare, dat fiind faptul că el este un neputincios, este cumva, privești lucrurile din perspectiva aceasta. Dacă așa este, astăzi o să avem un răspuns de o rară frumusețe. Când am găsit acest cuvânt cu care vin astăzi înaintea dumneavoastră, când mi-a fost dăruit, mai bine spus, acest cuvânt, am trăit o înălțare sufletească rară. Am trăit această libertate a sfinților în lumină și m-am bucurat din suflet că este așa. Și haideți să mergem mai departe. Am marcat la început tensiunea aceasta dintre cele două forme, nu prin fapte, ci pentru fapte. Cele două forme legate de ideea de faptă. Nu suntem mântuiți prin fapte, dar suntem mântuiți pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu să umblăm în ele, le-a pregătit mai dinainte să umblăm în ele. Tensiunea aceasta aș dori să fie păstrată în atenția noastră în timp ce înaintăm în lucrul acesta și în înțelegerea acestui cuvânt. Haideți să privim o clipă în grădina Ghetsemani în care Iisus adresează lui Dumnezeu această întrebare. Dacă se poate altfel. Unora li s-a părut prea umană întrebarea aceasta. Nu seamănă a întrebarea unui fiu de Dumnezeu. Dacă se poate. Altora li s-a părut a fi o dizarmonie între voința lui și voința lui Dumnezeu. În realitate, nu este nici una, nici alta. În realitate, Iisus întreabă lucrul acesta, așa cum a spus în fața mormântului lui Lazar. Spun rugăciunea asta pentru cei care urmăresc acum și pentru cei care sunt lângă noi, ca ei să creadă în tine. Știu că întotdeauna mă asculți, dar am spus așa pentru salvarea acestor oameni. Întrebarea aceasta nu era pentru Iisus, nu era nimic din voia lui Dumnezeu care era necunoscut lui. Și nu era nimic din voia lui Dumnezeu pe care Iisus l-ar fi dorit altfel. Nu. Întrebarea aceasta este adresată pentru auzul nostru, că noi să înțelegem că nu există altă cale decât una singură. Cartea Apocalipsei, capitolul 5, spune, nu s-a găsit în cer, pe pământ, nicăieri, nu există un alt răspuns. Întrebarea și răspunsul acesta, dialogul acesta din Ghetsemani, stabilește definitiv unicitatea răspunsului. Nu este o altă jertfă pentru păcat, nu este o altă cale în care un om să poată avea pace cu conștiința lui și pace cu Dumnezeu. Acesta este mesajul pe care îl trimite întrebarea și răspunsul pe care l-a primit Iisus. Dacă se poate, iar dacă nu se poate și dacă tu, Doamne, afirmi, tu, Tată, afirmi că nu se poate, atunci rămână voia ta pentru totdeauna și orice om să înțeleagă că nu este altă cale. Nu a fost dat un alt nume în care să putem să fim mântuiți. Nu a fost dată o altă posibilitate, o altă metodă. Nu există așa ceva și unicitatea și, aș vrea să spun, exclusivitatea mântuirii prin Domnul Hristos și în Domnul Hristos sunt afirmate în unul din cele mai grele momente din viața Domnului, acolo unde sudoarea lui s-a prefăcut în sânge. Într-o împrejurare inimaginabil de grea,
tocmai pentru a confirma adevărul și greutatea acestui mare adevăr că nu există un alt drum. Nu a fost dat un alt nume în care să putem fi mântuiți. Tot la fel se poate spune cu privire la păcătuire. Există o singură cale. Există o singură cale. Dacă se poate, s-ar putea altfel s-ar întâmpla. Dar El este jertfa pentru păcatele noastre. Dacă ar fi o altă jertfă, El era primul care ne spunea, uite, există o altă posibilitate. Una mai bună decât ofer eu vouă. Așa cum am spus ucenicilor, voi o să faceți lucrări mai mari în lumea aceasta față de zona în care am operat eu, dar de fapt voi nu veți face altă lucrare decât veți dezvolta ceea ce a fost semănat cu lacrimi și cu sânge de Fiul lui Dumnezeu. Să luăm un exemplu practic. Atunci când oamenii s-au revoltat împotriva lui Dumnezeu, așa cum este amintit în cartea aceasta, și când Dumnezeu a devenit și a fost descris ca fiind cea mai cumplită amenințare la adresa cugetului omului și a calității vieții lui și a confortului lui sufletesc, atunci când oamenii aceia în deșert s-au revoltat împotriva lui Dumnezeu, deodată au apărut ca din pământ șerpi. Nu au fost, aceia nu sunt soldații lui Dumnezeu trimiși să pedepsească o cetate rebelă. Nu, șerpii aceia au fost dintotdeauna acolo și peste tot, și dacă n-au atacat și n-au otrăvit și au mușcat și n-au mușcat pe oamenii aceștia, a fost pentru că acolo era prezența lui Dumnezeu. Îndată ce ei s-au revoltat și au abandonat prezența lui Dumnezeu, șerpii aceia au năvălit și a urmat dezastrul acela, moartea aceea în chinuri atât de cumplite, în emoragiile acelea și în durerile și suferințele acelea grozave. Oamenii și-au dat seama că prezența lui Dumnezeu nu era ceva dispensabil. Dacă se poate altfel, nu se poate altfel. Oricine încearcă altfel, alege moartea. Opusul vieții sau alternativa vieții nu este decât moartea. Și atunci a urmat pocăința, adică au schimbat vederile. Nu au mai văzut pe Dumnezeu în aceeași lumină, ca fiind un jug și o apăsare, ci au văzut că El este Salvatorul. Au înțeles că de fapt au fost mușcați de șerpi nu ca o reacție a lui Dumnezeu la adresa revoltei lor, ci au fost mușcați de șerpi ca urmare a acțiunilor de a respinge protecția lui Dumnezeu, de a ieși de sub ocrotirea celui prea înalt și a încercat să facă lucrul acesta, să-și păzească propria viață prin propriile puteri. Sfârșitul a fost dezastruos. Oamenii s-au întors la Dumnezeu. Dumnezeu n-a trebuit să se întoarcă la oameni. El era acolo, El nu s-a depărtat niciodată. El nu crede în, cum numim noi în America aici, time out. Nu, Dumnezeu este acolo, fie că este dorită sau nedorită prezența Lui sau acceptată sau neacceptată, El e gata. Este gata în orice clipă să răspundă. El dă cu mână largă, spune Iacov, și fără mustrare. Știi ce ai zis, ce ai făcut? La Dumnezeu nu există această atitudine pe care uneori noi o proiectăm, vorba lui Feuerbach, în viața noastră o proiectăm pe Dumnezeu. Nu. El era acolo. Imediat ce ei s-au întors la Dumnezeu, au constatat că El era acolo și El nu plecase de acolo. El era prezent pentru ei în clipa aceea, cum a fost pentru ei în tot timpul. Nu Dumnezeu s-a schimbat față de ei, ci gândurile lor s-au schimbat față de Dumnezeu și schimbarea aceasta a gândurilor a fost urmată de schimbarea acțiunilor. Atunci Dumnezeu a spus lui Moise, fă acest șarpe de aramă și pune-l într-o prăjină, într-un stâlp înaintea lor, ca oamenii să ridice ochii în sus spre Dumnezeu și cine se va uita acolo va fi izbăvit. Practic, prin ridicarea șarpelui de aramă, Dumnezeu nu a eliminat șerpii din pustie, ci a spus oricine va fi mușcat, va privi acolo. Șerpii veninoși nu se sperie de un șarpe de aramă care e pus acolo, ei au continuat să-și facă lucrarea lor. Dar Dumnezeu a deschis o cale de scăpare, un izvor de curățire, o ieșire din această situație, un refugiu pentru omul care nu are niciun fel de putere de a se păstra pe sine sau propria lui viață. Șarpele de aramă nu avea nicio putere în sine. Puterea era a lui Dumnezeu și puterea aceasta era cu totul neputincioasă pentru omul acela care nu credea în ceea ce a spus Dumnezeu. Cum
nu credea Naaman. A zis, ce diferență este dacă mă scufund în apa aceasta, murdară și tulbure, sau în apele curate din Siria? De ce nu aș merge acolo? Nu e același lucru, i-au spus prietenii lui. Nu este același lucru. Drumul nu duce la aceeași destinație. Când Dumnezeu a spus pe aici, orice alt drum duce în altă parte. Și la fel a fost situația aici. Niciodată păcatul meu și al tău n-a fost o surpriză pentru Dumnezeu. Nu. Adesea noi am întârziat mult până am venit înaintea Lui și când am venit înaintea Lui și am vorbit despre păcatul nostru, nu cu El, pentru că El știa toate, dar noi, prin mărturisirea păcatului nostru, ne disociem de păcatul pe care l-am comis. Noi nu informăm pe Dumnezeu cu privire la acest lucru. Niciodată păcatul nostru nu a fost o surpriză pentru El și mijlocul de scăpare a fost întotdeauna pregătit. Iisus îi spune lui Petru dinainte mai multe lucruri. Numărul 1, în această noapte vei cădea. Îi spune ora la care va cădea și îi spune că se va întoarce la Dumnezeu. Toate aceste lucruri. Pentru Petru sunt dincolo de puterea lui de acceptare. Nu. Refuză. El are atâta încredere în felul cum își vede el propria lui viață, încât nu poate să creadă că ceea ce a spus Iisus este adevărat. Nu e adevărat. Eu merg cu tine până la moarte, în închisoare, oriunde, nu mergi nicăieri. Tu nu știi cine ești, tu nu te cunoști pe tine, dar eu știu cine ești și tu vei face lucrul acesta. Dar când te vei întoarce, aș vrea să spun care va fi slujba ta. Tu vei întări pe frații tăi. Și într-adevăr, exemplul lui a fost o încurajare pentru milioane de oameni care au căzut într-o formă sau alta de trădare față de conștiința lor, nu față de Dumnezeu. Dumnezeu nu poate fi trădat. Dar un om poate să-și trădeze conștiința lui și principiile pe care le trăiește el și le-a marcat în conștiința lui. Ați fost născuți din nou, scrie Biblia, descriind calea pe care un om poate să trăiască viața aceasta despre care a vorbit Dumnezeu. Și să nu ajungă să dorească, cum dorea Petru. Petru dorea să moară. Nu era rău, dar ce fel de moarte? În timp ce Dumnezeu privea la moartea păcatului din viața lui, El privea chiar la moartea lui. Nu acesta e planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu, când a spus 40 de zile și Ninive nu va mai fi, planul lui Dumnezeu și dorința lui Dumnezeu, așa cum sunt exprimate în cartea profetului Ezechiel, eu nu doresc moartea celui ce moare, ci pocăința. Eu nu doresc ca orașul Ninive să piară într-o catastrofă. Nu, ci eu doresc să piară păcatul din orașul acesta. Profetul și el dorește ca orașul să piară, dar are un alt plan. Și în momentul în care planul lui Dumnezeu de pieire a Ninivei nu corespunde cu planul lui, se creează această foarte neplăcută tensiune în care el se mânie până la moarte. Sigur că dacă ne uităm la cuvintele pe care Dumnezeu le-a spus, 40 de zile și Ninive nu va mai fi, atunci întrebăm, și n-a mai fost Ninive 40 de zile? După 40 de zile n-a mai fost Ninive? Uite, e tot acolo și e mai înfloritor ca oricând și deci cuvintele au fost adevărate sau ce putem să înțelegem din aceasta? Domnul spune mai degrabă trece cerul și pământul decât să treacă un cuvânt care l-a spus Dumnezeu. Când Dumnezeu a spus 40 de zile și Ninive nu va mai fi, așa a fost. Ninive acesta care este acum, în urmă cu 40 de zile era un altul. Era cel revoltat împotriva lui Dumnezeu, care era o povară pentru conștiința lor, s-au revoltat împotriva lui și ei vor să trăiască un fel de viață fără Dumnezeu. Și acest Ninive, care s-a dedat la crime și la torturi și la lucruri care nu merită aduse în discuție cu această ocazie, acest Ninive, timp de 40 de zile, prin pocăința lui, prin întoarcerea lui la Dumnezeu, prin primirea mesajului de la Dumnezeu, acest Ninive nu mai trăiește. El era în urmă cu 40 de zile, dar acum avem un Ninive pocăit. Este născut din Dumnezeu. Dumnezeu a spus un cuvânt, ei s-au întors la Dumnezeu. Și cheia nu a fost, cheia salvărilor nu a fost nici în buzunarul profetului, după cum nu este nici în buzunarul președintelui sau șefului statului, nici în buzunarul guvernului, nici în buzunarul conspirațiilor sau elitelor mondiale sau cu care mai pierd oamenii timp în vremea noastră. Cheia nu era acolo pentru salvarea lor, cheia nu era în buzunarul
împăratului, cheia nu era în buzunarul profetului, cheia nu era nici în buzunarul lui Dumnezeu și nici în buzunarul diavolului. Cheia era în buzunarul poporului, în buzunarul fiecăruia dintre ei. Și Biblia arată că în momentul în care ei s-au întors la Dumnezeu, în clipa aceea s-a împlinit cuvântul lui Dumnezeu, prin care a fost nimicit răul care locuia în cetatea aceasta. Același lucru se întâmplă cu fiecare om căzut în păcat. Eu nu doresc moartea păcătosului, scrie profetul Ezechiel. Eu doresc moartea păcatului din viața lui și îl doresc pe el mort față de păcat și păcatul mort față de el. În cuvintele lui Pavel, prin crucea lui Hristos, lumea e răstignită față de mine și eu sunt răstignit față de lume. Aceasta dorește bunul Dumnezeu. El a oferit făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, pe care le găsim în Sfânta Scriptură. Și între aceste făgăduințe se găsește și aceea a biruinței asupra păcatului în viața noastră. Multă cerneală, curs, dezbateri, programe, tot felul de lucruri cu privire la această viață de biruință. Taina biruinței nu stă în antrenamentul cuiva sau în puterea mușchilor lui duhovnicești sau a unui temperament oțelit. Nu, este în afara omului și în lăuntru omului în același timp. Să citim în 1 Petru 1 cu versetul 23. Fiindcă ați fost născuți din nou, nu dintr-o sămânță care poate putrezi. Ce înseamnă o sămânță care poate putrezi? L-auzeam pe bunicul meu de fiecare dată când suferea efectele beției lui groaznice, l-auzeam jurându-se și hotărându-se că până la sfârșitul vieții niciodată nu o să mai bea și o să fie așa și era o sămânță care, adevărată, dar urma să putrezească, pentru că în 3 zile sau în 5 zile el era înapoi. Aceasta era o sămânță care putrezește. Noi nu am fost născuți din nou dintr-o astfel de sămânță care ia hotărâri la anul nou ce să facă și în 3 zile toate au dispărut. Nu dintr-o sămânță care poate putrezi, ci noi am fost născuți dintr-o sămânță care nu poate putrezi. Deci ea rămâne totdeauna. E posibil să putrezească dorința noastră, voința noastră, alegerea noastră, orice altceva, dar sămânța aceasta a lui Dumnezeu, despre care a vorbit el de la începutul Cărții Sfinte, sămânța femeii care este Hristos, va zdrobi capul șarpelui. Sămânța aceasta nu pierde. Ați fost născuți din nou, nu dintr-o sămânță care poate putrezi hotărârile voastre sau influența mediului sau a familiei sau a satului și așa mai departe, astea dispar, ci ați fost născuți dintr-o sămânță care nu poate putrezi, prin cuvântul lui Dumnezeu, care este viu și care rămâne în veac. Acesta este punctul de plecare, sămânța din care suntem noi născuți. Ați observat că nu din orice fel de sămânță este același lucru sau același lucru este din orice fel de sămânță, nu. O anume plantă este dintr-o anume sămânță. Așa a spus Geneza, fiecare purta rodul lui cu sămânța respectivă acolo. Acum, în 1 Ioan 3 cu 9, cuvântul lui Dumnezeu merge mai adânc. Oricine e născut din Dumnezeu, ați fost născut, spune Petru, dar acum Ioan descrie ce înseamnă această viață. Oricine este născut din Dumnezeu nu păcătuiește. Deci păcătuirea din viața mea arată dacă eu sunt sau nu sunt născut din Dumnezeu. Dacă lucrul acesta este mort în viața mea, păcatul e mort față de mine și eu mort față de el, nu avem de-a face cu biruința asupra păcatului, cu înfrânarea împotriva păcatului. Trecem pe aici când suntem copii, dar dacă am cunoscut pe Domnul Hristos, noi nu mai avem acest dialog cu păcatul de niciun fel. Nu discutăm niciodată de ura împotriva păcatului, de asta. El nu este o prezență pentru noi. Noi nu discutăm nici de dragostea de păcat, nici de ura de păcat. El nu este o prezență pentru noi. Profetul Elisei spune, pe tine nu te bag în seamă. Deci nu existi pentru mine, ești mort pentru mine. Prin crucea lui Hristos, spune Pavel. Nu prin puterea mea sau a vecinului. Prin crucea lui Hristos, lumea este moartă față de mine, nu are efect asupra mea, indiferent cum se manifestă, și eu sunt mort față de această lume. Așa cum era privirea la șarpele de aramă. El făcea pe omul acesta, îi dădea un fel de viață ca și când șarpele care l-a mușcat era mort.
Și ca și când el era mort față de acest șarpe. Aceasta este o lucrare tainică, nu trebuie descrisă psihologic sau cineva să încerce să exploreze mecanica și dezvoltarea unei astfel de stări, dar este un adevăr care necesită primirea și credința mea bazat pe cine este Dumnezeu, cine este Cel care dă acest cuvânt. Și oricine e născut din Dumnezeu nu păcătuiește. De ce? Pentru că sămânța lui rămâne în el, din cauza aceasta. Nu din cauza că este cineva mai bun între noi și altul mai rău. Nu, toți au păcătuit, toți sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu, nu este niciunul care să înfăptuiască neprihănirea, niciunul măcar, nu există excepție, dar cel care stă în picioare, cel care este mort față de păcat și față de care păcatul este mort, omul acela, ființa aceea prețioasă, este în starea aceasta din cauza prezenței seminței lui Dumnezeu, care este Hristos, spune Pavel Apostolul, prezenței seminței lui Dumnezeu în viața lui. Oricine e născut din Dumnezeu nu păcătuiește pentru că sămânța lui rămâne în el, din cauza aceasta. Și urmăriți, și nu poate păcătui. La el nu este efortul de înfrânare cu privire la păcat, de păstrarea gândurilor curate, de păstrarea ochilor care nu trebuie să privească unde nu trebuie, sau simțămintelor noastre. Nu e vorba despre acest lucru, ci este vorba de neputința de a intra vreodată pe un astfel de drum. Acesta e cuvântul pe care l-a folosit Iosif când a spus, cum aș putea, adică eu sunt cu totul neputincios. Eu sunt mort față de păcatul acesta. Și păcatul acesta este mort față de mine. Nu avem nimic în comun, voi nu mai datorați nimic firii pământești. Absolut niciun fel de datorie. Vine și cere datoria pe care nu o ai. De fapt, nu ești dator. Voi nu mai datorați nimic. Firea a fost răstignită în Hristos, așa cum spune Evanghelia. Nu poate păcătui un omul acesta, fiindcă e născut din Dumnezeu. Și ascultați mai departe, făgăduințele toate care au fost date și aceia care o avem aici lângă noi, și cel născut din Dumnezeu, continuă cuvântul, îl păzește și cel rău nu se apropie de el. Din cauza aceasta, cel rău nu se poate apropia de tine, nu pentru că ești cineva sau știi ceva sau împlinești vreun lucru sau altul, nu, ci datorită celui care locuiește în inima ta. Cel rău nu se apropie, nu există. V-am dat puterea aceasta, spune Domnul Hristos, să călcați peste șerpi, peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului și el nu se va apropia de voi datorită prezenței lui Isus. Ați observat în Evanghelie câteva episoade care ne-au comunicat nouă mesajul, experienței duhurilor rele în prezența lui Isus. Când Duhul rău încearcă să se apropie de o ființă în care locuiește Isus, el țipă și fuge, nu poate locui acolo. Nu. Prezența lui Isus este imposibilă pentru el. De aceea fuge. Iar când un duh rău se întoarce și ajunge să stăpânească un om cu o putere de 7 ori mai mare, face lucrul acesta datorită aceleiași cauze și aceleiași împrejurări favorabile, și anume casa sufletului e goală. Este măturată, a venit la biserică, a lăsat obiceiuri urâte, a măturat, este așternută, arată frumos, vorbește frumos, e familie frumoasă, dar este goală. Nu e Domnul Hristos acolo. Acolo se întoarce în această casă măturată, curată, așternută, acolo se întoarce Duhul cel rău și mai ia cu el alte 7 duhuri mai rele decât el. Oricine este născut din Dumnezeu nu păcătuiește datorită faptului că sămânța lui Dumnezeu rămâne în el, nu poate păcătui pentru că este născut din Dumnezeu și pentru că este păzit de cel născut din Dumnezeu, adică de Isus, și cel rău nu se apropie. Făgăduința aceasta însă nu e dată omului, nu mi-e dată mie. Despre mine știu că sunt pasibil căderii în orice fel de clipă. E de ajuns ca în mintea mea să admit prezența, sau mai degrabă absența lui Dumnezeu pentru o clipă. E de ajuns. O clipă a părut că este ascuns, spune în Isaia, și imediat viața s-a tulburat. O clipă. Dacă cineva stă în picioare, este pentru că stăpânul lui îl ține în picioare. Și dacă nu l-ar ține el în picioare,
n-ar putea să rămână în picioare. Făgăduința aceasta e dată Domnului Hristos și tuturor acelora care sunt în Hristos. Acest lucru aduce pace în suflet. Nu ești tu cel care intri în dialog cu diavolul. Prima dată când a venit și a întrebat, cu adevărat a zis Dumnezeu, primul plan al șarpelui era intenția lui de a intra în dialog. Atunci când intri în dialog pe o temă care nu ar trebui niciodată să existe pentru tine, dar când intri în dialog pe o astfel de temă, când schimbi priviri sau gânduri sau gesturi sau lucruri care nu trebuie să facă niciodată parte din viața ta, în clipa aceea ai început o luptă pierdută. Un dialog cu diavolul se va sfârși prin pieire. Nu există alternativă. Nu există un moment în care diavolul să spună, ai dreptate, Dumnezeu e bun. Va spune lucrul acesta o singură dată la sfârșit, dar nu va rămâne asupra lui, pentru că imediat după ce spune cuvintele acestea, se manifestă ca un demon. Făgăduințele sunt date pentru sămânță, cu S mare, capital. Ele au fost făcute seminței, până când avea să vină sămânța căreia îi fusese făcute făgăduințele. Și noi avem parte de făgăduințele acestea care au fost făcute Domnului Iisus Hristos și s-au împlinit și se împlinesc în El deplin. Noi suntem părtași acestor făgăduinți dacă rămânem în Domnul Hristos și dacă El rămâne în noi. Așa ne-a dat El nouă pilda cu vița și mlădița și a spus, mlădița are viață câtă vreme rămâne în mine, nu doar dacă este în mine, dacă este în mine, dar nu mai rămâne în mine, din clipa aceea se usucă și este aruncată în foc. Rămâneți în mine, a spus Domnul Hristos. Cum se traduce lucrul acesta în practica de fiecare zi? Îngăduiți-mi un pic de spovedanie. Lucrul acesta este o prezență, este prezența Domnului Hristos, este conștiința mai degrabă a acestei prezențe, fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți orice altceva, tot ce se întâmplă în viață se întâmplă în prezența Lui. Această prezență niciodată nu se desparte de noi. Nu se desparte de acela care nu spune pleacă de la noi. Cineva poate să spună, nu, pleacă de la noi. Ai văzut că nu poți să faci orice într-o familie sau într-o casă dacă este un oaspete acolo și atunci lucrul acesta împiedică planurile tale. Dacă Dumnezeu este prezent în viața ta, în conștiința ta și dacă tu iei cunoștință și trăiești această prezență a Lui, nu mai trăiesc eu, ci trăiește El în mine. Dacă trăiești această prezență a Lui, atunci tot ce trăiești tu, toate actele vieții tale sunt săvârșite în prezența Lui și ele au o anumită calitate, o anumită însemnătate. Aceasta înseamnă, acolo în El, în prezența Lui și în rămânerea în El, se împlinesc toate aceste făgăduinți pentru mine și pentru tine. Despărțit de El, niciuna din aceste făgăduinți nu se referă la mine. Sigilarea, despre care vorbim noi foarte adesea și au fost atâtea dezbateri și cărți și fel de fel, sigilarea are un singur subiect. El este acela pe care Dumnezeu l-a pecetluit. Pe El Dumnezeu l-a pecetluit cu pecetea Lui. Noi nu suntem sigilați personal deoparte în drumul nostru. Noi suntem pecetluiți în Hristos Iisus. Nu există pecetluire în afara lui Iisus. Acest om este pecetluit, este de 3 ori sfânt ca Dumnezeu. Așa ceva nu există. Acest om într-adevăr este sfânt, fiți sfinți că eu sunt sfânt, cât este în Hristos. Și tu stai înaintea lui Dumnezeu nu în credința ta, ci în credința lui Iisus. Nu stai în credința, nu stai în iubirea ta pentru Dumnezeu, ci în iubirea lui Iisus pentru Dumnezeu. Ceea ce spune Dumnezeu în acesta e Fiul meu în care îmi găsesc toată plăcerea, este așezat peste sufletul tău și viața ta când ești în Hristos Iisus. Nu despărțit de El. Despărțit de mine nu puteți face nimic. Lucrul acesta nu este o amenințare, ci este o constatare. Acesta este adevărul pe care n-ar trebui să-l verifice nimeni. El este adevăr fără să fie verificat de cineva vreodată. Cine este mâna dreaptă a lui Dumnezeu în a fi păzit de Dumnezeu? Cel născut din Dumnezeu îl păzește și cel rău nu se apropie de el. În Isaia, capitolul 27, versetul 3,
Bunul Dumnezeu se recomandă ca fiind păzitorul sufletelor noastre. Sufletul nostru nu trăiește prin abilități sau prin priceperile lui. El trăiește prin prezența lui Dumnezeu, care este suprema pază pentru sufletul nostru. Versetul 3. Eu, Domnul, sunt păzitorul ei. Eu o aud în fiecare clipă, nu doar în ziua 7-a, nu doar aici în biserică sau într-o adunare de felul acesta. Nu! Eu o aud în fiecare clipă. Aceasta înseamnă prezența necurmată a lui Dumnezeu. Acesta e mesajul pe care îl trimite focul nestins de pe altar. Nu se stinge niciodată. Prezența lui Dumnezeu nu are întrerupere. Eu o aud în fiecare clipă, eu o păzesc zi și noapte ca să nu o vateme nimeni. Acesta este adevărul din spatele unei vieți trăite cu Dumnezeu și pentru Dumnezeu. Acesta e adevărul din spatele unei vieți care n-a fost câștigată prin fapte, dar care a fost născută pentru faptele bune, pe care le-a pregătit Dumnezeu ca să umblăm în ele. Noi suntem împreună lucrători cu Dumnezeu și providența lui Dumnezeu are în viața noastră un cuvânt de spus atunci când noi conlucrăm cu Dumnezeu. Suntem împreună lucrători cu El în providența care privește viața noastră. De aceea găsim în Scriptură, lângă cuvântul eu sunt păzitorul ei, zi și noapte păzesc via mea, eu o aud în fiecare clipă, găsim lângă acest cuvânt eu păzesc, găsim nenumărate zeci, sute de expresii, păzește-te, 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 în permanență. Cum să înțeleg lucrul acesta? Sigur, Dumnezeu este păzitorul meu, nu prin faptele mele, ci este păzitorul meu pentru faptele bune pe care le-a pregătit. Și eu sunt împreună lucrător cu Dumnezeu. Eu sunt primul pe care Dumnezeu îl sună când e vorba de viața mea. El stă de vorbă cu mine și face din mine aliatul lui. Face din mine un împreună lucrător cu Dumnezeu și un caracter creștin și sfânt și dedicat lui Dumnezeu, o viață curată, este o coproducție. Este dar pur de la Dumnezeu, care însă primește un răspuns favorabil din partea mea. Dacă un om refuză darul lui Dumnezeu, acesta ar putea fi oricât de înalt, însuși darul cel mare. Dacă un om îl refuză, darul nu este impus nimănui. Este oferit ca o expresie a iubirii, dar nu este impus cuiva. De aceea, cel care păzește viața mea, o păzește prin mine. El care spune, eu te păzesc zi și noapte, îmi spune mie, păzește-ți inima. Și eu îmi păzesc inima, îmi păzesc gândurile în Hristos Iisus, cum sunt toate expresiile, îmi păzesc căile, îmi păzesc privirile, cum a spus Iov, îmi păzesc gândurile, simțămintele. Eu fac acest lucru sub puterea lui Dumnezeu și El este Cel care păzește viața mea prin mine. Adesea cităm Psalmul 127, versetul 1, e un psalm lui Solomon acesta. Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce zidesc. Dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cei care o veghează sau o păzesc. Dar știți că lucrul ăsta are un revers. Degeaba ar vrea să zidească Dumnezeu o casă dacă lucrătorii refuză să lucreze. E degeaba. Degeaba ar dori Dumnezeu să păzească această cetate dacă cei însărcinați cu paza ei refuză să lucreze împreună cu Dumnezeu, refuză să primească darul acesta de a-și păzi viața, de a-și păzi privirile, de a-și păzi simțirile. De câte ori a spus Domnul Hristos Ierusalimului, Ierusalime, Ierusalime, de câte ori am vrut, dar n-ați vrut. Deci planul nu s-a împlinit. Așadar există o singură cale de a răspunde acestei tensiuni inimaginabile pentru sufletul omenesc, fără egal, n-are asemănare. Aceasta nu este lagărul de concentrare în care ardem pe cei care au adus ideea de Dumnezeu în lume, nu este abandonarea conștiinței, nici negarea realității, ci este trăirea vieții noastre, așa cum spune Scriptura, viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Acestea sunt cuvinte, într-adevăr, abstracte, dar au o aplicație atât de vie.
Ați văzut ce i-a spus sunamita lui Ilie? Cunosc că ești omul lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu este adevăr în gura ta. Același cuvânt al lui Dumnezeu, despre el nu se putea spune același lucru în gura lui Ahab, spre exemplu. Și el putea să citeze din Scriptură. Și din Scriptură a mai citat și diavolul, dar asta nu înseamnă că era adevăr în gura lui. Nu. Cuvântul e adevărat în sine, de aceea a și spus Domnul Hristos cu privire la farisei, ce vă zic ei să faceți. Cuvântul e adevărat în sine și este bun, dar ce fac ei nu. Cuvântul acesta nu e adevărat în gura lor, e adevărat în sine pentru că Dumnezeu este garantul, dar nu este adevărat în gura lor. Ei zic, dar sunt altceva. Eu, Domnul, sunt păzitorul ei, eu o aud în fiecare clipă, eu o păzesc zi și noapte ca să nu va teme nimeni. Iar tu? Păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Aș vrea să încheiem cu această ilustrație a lui Abimelec, omul înșelat de un frate de la biserică. Abimelec nu era membru la biserică, dar a venit un frate, zice că e sora lui, dar era soția lui. A venit un frate acolo și îi spune că e sora lui. Și are loc o tranzacție de nedorit în locul acela. Între timp, Dumnezeu se descoperă lui Abimelec, care era considerat păgân de fratele acesta, de la biserică. Îi se descoperă lui Abimelec, Dumnezeu, în același fel în care se descoperea și lui. El a crezut că numai lui se descoperă Dumnezeu. Mai are Dumnezeu și alte oi. Nu se limitează la ceea ce vedem și cunoaștem noi. Și vorbește a lui Abimelec și îi spune, e o problemă de moarte, de viață și de moarte, ce se întâmplă aici cu persoana aceasta în casă la tine și în viața ta. Abimelec rămâne încremenit, spune, zice, nu înțeleg nimic, omul ăsta mi-a spus că este sora lui. Eu am, după împrejurarea de acolo și după legile lor și înțelegerea lor, zice, eu am lucrat cu o inimă curată. Și Dumnezeu îi spune, știu și eu că ai lucrat cu o inimă curată. Dar știi de ce lucra cu inimă curată? Pentru că te-am ferit eu să nu păcătuiești împotriva mea. Poate iei în considerație și lucrul ăsta când spui eu am lucrat cu o inimă curată sau când spui eu postez de 2 ori pe săptămână, eu dau 10 ore, sau poate îți aduci aminte că de fapt eu sunt cel care te-am păzit să nu faci răul acesta și eu sunt cel care te-am ajutat să împlinești neprihănirea aceasta. Mântuitorul a definit împreună a lui călătorie cu ucenicii în cuvintele pe care le găsim în Ioan 17:12. Când eram cu ei în lume, îi păzeam eu. Asta înseamnă ca Iisus să fie cu tine. Asta înseamnă ca Iisus să fie în inima ta. Oriunde te duci, ești păzit. Și lucrul ăsta este confirmat de Petru, care spune, voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu. Sunteți păziți de lucru. Când eram, dacă este El prezent, El este paza sufletului nostru. Dacă Dumnezeu este pentru noi o relație, sau cum adesea am auzit în rugăciuni, Doamne, fii oaspetele nostru, dar după aceea nu uita să pleci de unde ai venit, fii numai oaspete cu ocazia acestui program sau indiferent cum este. Dacă se întâmplă așa, îndată ce prezența lui Dumnezeu este nedorită și absența lui neobservată, în momentul acela noi ne expunem acestor șerpi veninoși ai păcatelor diverse din viața noastră. David obișnuia să întrebe totdeauna pe Dumnezeu, la orice pas. Biblia este plină de expresia, David a luat efodul, a întrebat pe Domnul, să mă duc, să nu mă duc, să mă duc pe aici, să mă duc pe dincolo. Dar nu găsim un astfel de... Asta înseamnă că umbla cu Dumnezeu. Aceasta înseamnă că era în Domnul Hristos și Domnul era în el. Dar această expresie nu este prezentă când e vorba de Batșeba sau când este vorba de asasinarea lui Urie. Nu găsim acolo că David a întrebat pe Domnul să pun soldații să-l omoare pe Urie așa sau să... Nu există acest lucru. Ci pur și simplu David și-a închis ochii față de prezența lui Dumnezeu. Nu l-a întrebat, n-a vrut să audă, n-a vrut să vadă, n-a vrut să știe de prezența lui Dumnezeu când a păcătuit, de aceea s-au și întâmplat aceste lucruri. Și păcatul nu este ceea ce faci, ci păcatul este despărțirea de cel care te poate păzi. În clipa în care te-ai despărțit de el, te-ai expus deja. Când șarpele a încercat să intre în dialog, el trebuia să fie întâmpinat cu o totală desconsiderare. Adică nu avem nimic în comun, nu discutăm nimic, nu avem de schimbat niciun fel de cuvinte în direcția aceasta. Sau
În cel mai greu caz, dar pasul ăsta nu ar fi trebuit făcut, dar dacă totuși a deschis gura, vă scriu să nu păcătuiți, dar dacă cineva a păcătuit, a apucat și a deschis gura, omul trebuia să invite pe Dumnezeu. Doamne, vecinul șarpele, el are ceva de întrebat. Ia răspunde-i tu despre ce vorba, că el întreabă un lucru sau altul. Nu știu dacă mai avea cu cine vorbi bunul Dumnezeu care venea în răcoarea grădinii. De asemenea, episodul cu Petru în care îl întreabă dacă plătește dare Iisus. El repede, da, Iisus plătește. Nu, sigur că era un răspuns pe care îl dădea un impuls din viața lui, că vrea să protejeze reputația lui Iisus. Nu, Iisus nu are nevoie de protecția nimănui. Era un alt răspuns, însă mult mai bun. Stai puțin. Iisus care locuiește în inima mea și care este aici cu noi. Păi, domnii farisei, veniți încoace ca să vorbim direct cu persoana. Ce zici, Doamne Iisuse, plătești bira? Auzi ce zic băieții ăștia. Nu este greu de imaginat care ar fi fost finalul acestui discurs, acestei întrebări, acestui interviu pe care oamenii aceștia l-ar fi luat de la Iisus. Dar Petru a răspuns el în locul Domnului. Prezența lui Dumnezeu în viața noastră înseamnă paza sufletului nostru. Sufletul tău este păzit doar dacă sămânța nemuritoare a lui Dumnezeu este aceea din care ești născut. Ești născut dintr-o sămânță care nu poate puteri. Născut ce înseamnă? Înseamnă că de aici izvorăsc gândurile tale, hotărârile tale, născut din Dumnezeu. Nu este ceva fizic sau... Cuvântul lui Dumnezeu spune mai departe în 1 Tesaloniceni, Dumnezeu păcii să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru și sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Și 2 Tesaloniceni 3:3, credincios este Domnul, El vă va întări și vă va păzi de cel rău. Amin. Îți mulțumim, Doamne. Tu ești păzitorul sufletelor noastre. Fă-ne să simțim durerea absenței Tale din viața noastră, durerea înclinației noastre de a ne ascunde din prezența Ta. Fă, Doamne, să nu putem vreodată să luăm hotărâri fără să privim, fără să întâlnim privirea noastră cu privirea Ta. Fă ca umblarea noastră pe pământ, trăirea și viețuirea noastră să fie toate în Hristos Iisus. Și așa cum ai promis, Doamne, udă sufletul nostru în fiecare clipă cu această sfântă, de 3 ori sfântă prezență a Ta. Amin. Pentru cel